Dacă aveți o Biblie, puteți deschide împreună cu mine cartea Evrei. As always, for those of you that have been here for a while, you know that pretty much what we do is we pick a book and then we just kind of work our way through it chapter by chapter, verse by verse. And so we are in chapter 2. We'll be looking at verses 5 through 9 this morning. Pentru aceia care sunteți de ceva vreme aici, știți că noi alegem o carte de studiu și continuăm în acea carte, verset cu verset, capitol cu capitol. Momentan suntem în Evrei, capitolul 2 și vom începe de la versetul 5. I think that every person struggles in some form, in some way, with insecurity. Cred că fiecare persoană, într-o anumită formă, într-un anumit fel, are problemă cu lipsa de siguranță. I mean, you think about it. We have how many forms of social media now? You have Facebook, you have Instagram, you have Snapchat, you have all of these different things where people can take pictures all the time. Gândiți-vă câte rețele sociale au apărut acum în ziua noastră. Avem Facebook-ul, avem Instagram, avem Twitter, avem zeci și zeci de rețele de socializare unde lumea își postează tot felul de fotografii. You know, I read something here recently. I have no idea if it's true, but it sure seems like it could be true. It said this. It says that in one day, people take an average of more pictures than in the entire history of photography around 1950. It's like in one day we take more pictures than the rest of the history of all photography. From 1950 to from 1950 before up to the first 50 years, it's like we take more pictures. Deci s-a făcut un studiu, adică a văzut Brian o chestie pe internet și crede că e adevărată. Se zice că noi, în ziua de astăzi, facem mai multe, adică calculat așa un studiu de caz, se fac mai multe fotografii într-o zi decât s-a făcut în toată istoria fotografiei până în anul 1950. You know, you think about it, it's like, what is that point? Din anul 1950, de când s-a inventat fotografia. So, if you think about it, it's like, why do people do that? Why do people? Okay, I didn't get it. So from 1950. So up to 1950, there was photography, right? Așa. Da, deci până în anul 1950. After, in one day, we take more photos than și da, și ne facem mai multe zile, mai multe fotografii acum într-o zi decât s-au făcut în întreaga istorie a fotografiei până în anul 1950. Okay. Now, what's interesting about this is that you think about it, it's like people take all these selfies and it's like, you know, they take pictures of themselves all the time in various positions. Și gândiți-vă că sunt acești oameni care tot timpul își fac acele poze cu telefonul, selfie-urile. Okay, I don't do that. Eu nu fac asta. It's just my personal opinion. It's like nobody wants to see my ugly face. So opinia mea personală, nimeni nu vrea să se sperie de fața mea pe Facebook. So anyways, when you think about it, why do people do that? Dar gândiți-vă de ce fac oamenii lucrul acesta. You know, it's like because they want people to like them. It's like, oh, that's such a nice picture. Oh, you're so beautiful. Oh, you're so handsome. Fiindcă își doresc ca oamenii să-i placă, să le facă complimente, să posteze o poză să zică, vai, ești atât de frumos, ești atât de frumoasă, vai, arăți atât de bine, stă părul atât de bine, ce poză frumoasă ai. You know, it's like parents take pictures of their kids and părinții își pozează copiii. You know, and it's like, and if you get like one like, think about the emotions that go through. It's like only one person likes this photo. Și dacă primești un singur like, zici, cum se poate așa ceva? O singură persoană, numai unei singure persoane îi place de mine, sau de poza mea. And that person's your mom? Și te uiți acolo, cine i-a dat like-ul? Mama. It's like all of a sudden you're like, oh, it's so depressed. You go because of one câtă photo. rușine, intru în depresie acum, mama mi-a dat like. You become depressed. Devii deprimat. And I think it points to a bigger thing, is that many of us, we struggle with wondering if our lives are ever of having any real significance. Mulți dintre noi avem probleme, să zic, cu faptul acesta. Ne gândim dacă viața noastră are vreo însemnătate, are vreun rost. You know, is my life making an impact in the lives of others? Do people like me? Do people care about me? If I was gone tomorrow, would they notice?
Are viața mea vreun impact în viețile oamenilor din jurul nostru, din jurul meu? Dacă eu nu voi mai fi mâine, își va aminti cineva de mine, va întreba cineva de mine? You know, is anybody going to remember me, or are they ever going to do is remember my failures? Își va aminti cineva de mine sau tot ceea ce își vor aminti ei vor fi eșecurile mele? You know, are they going to remember the good things about me, or are they going to just think, oh gosh, that person is like, all they have is bad thoughts about you the whole time? Își vor aminti ei lucrurile bune care le-am făcut eu sau vor avea numai gânduri rele, își vor aminti doar ceea ce am greșit, ceea ce am făcut rău în viață. You know, and the author's writing to this church, we don't know the size of this church. By the context, we can guess that it was probably a small house church. The Hebrews, okay? And he had just warned them. He's like, do not neglect your great faith. Și vedem aici că autorul vorbea sau scria practic acestei biserici. Nu știm exact care era mărimea bisericii, dar bănuim că ar fi fost o biserică în casa cuiva, această biserică era practic o biserică de evrei creștini. And so he had some very difficult things to say to them. Și le-a spus, zice, nu neglijați credința voastră. A avut să spun lucruri destul de serioase și de importante de le transmis. What we're going to see in this next section is that he's going to return to comforting them now. He's had some difficult things to say to them, and then he's like, okay, but he's like, look, he's like, you may feel insignificant. You may feel like you're in the middle, like you're like a little bottle tossed around in a storm, and it's like, man, all this stuff is happening to us. We don't know why this is happening to us. We became Christians, and now everything that we've known is completely upside down. And he's like, but don't worry about that. Chiar dacă la început a avut de le transmis anumite lucruri care, să spun așa, erau destul de dificile pentru ei, acum îi va consola și le va spune, cu toate că vă simțiți ca și cum ați fi așa o sticluță pe mare, în mijlocul unei furtuni, nu vă pierdeți încrederea, nu fiți neliniștiți. You see, many of us, we struggle with that. It's like, is my life going to be significant? Do you feel like your circumstances dictate your day? It's just like, man, I'm so lost in this, and it just feels like I'm being carried everywhere. Mulți dintre noi ne simțim așa nesemnificativi, ca și acea sticluță din mijlocul mării și ne gândim așa că ceea ce se întâmplă, circumstanțele din timpul zilei ne dictează practic nouă viața. You know, what is God's purpose for my life? It doesn't feel like God has a purpose for my life. I thought I knew what God's purpose for my life was, but now my circumstances they're confusing me, and I don't know anymore. I'm not sure. Ne gândim poate care este scopul lui Dumnezeu pentru viața mea. Am crezut că știu care este scopul lui pentru viața mea, dar circumstanțele în care mă aflu acum nu se poate să fie ăsta scopul lui Dumnezeu. Nu mai înțeleg nimica. And so what the author's going to do is he's continuing his discussion about why angels are nothing compared to Christ, and how, because this church, remember, they had an unhealthy interest in angels. They thought angels were really something special, and he's pointing last week to the superiority of Christ over angels, and he's continuing that thought process here. Și ce va face aici autorul, va explica bisericii respective, practic continuă acea discuție despre îngeri, cum Iisus Hristos este superior îngerilor, fiindcă ei aveau un interes, să spun așa, nesănătos pentru îngeri. Ei credeau că îngerii sunt oarecum egali cu Dumnezeu și trebuie să se închine lor, și atunci autorul continuă să le explice, să le dea argumente de ce Iisus Hristos este superior față de îngeri. So in verse 5 he begins it this way. He says this, for it was not angels that God subjected the world to come, of which we are speaking. În adevăr, nu unor îngeri a supus el lumea viitoare despre care vorbim. And so the author's making this statement. He says, look, he's like, the angels are not going to be the ones that are ruling the next world. Autorul ne spune aici, nu îngerii vor fi aceia care vor domni în lumea care urmează. You see, angels are powerful, we're going to find, and there are angels that if you read through
the Old Testament and the New Testament, there are angels that can do some amazing things. Dar într-adevăr îngerii sunt niște ființe foarte puternice și vedem în Vechiul Testament îngeri care au făcut lucruri miraculoase. I mean, one of my favorite stories is when the Assyrian army comes and they surround Jerusalem and they're worried and it's like, gosh, you know, we're going to die. And this prophet comes into the king and he says, not one arrow is going to fly over this wall. He says, and they'll leave. And what happens is that in one night, 180,000 soldiers die by one angel in one night. Și mi s-a părut interesant acea poveste în Vechiul Testament în care armata Asiriei a intrat în Israel și which prophet was that one? I don't remember. I don't remember. Așa și unul din profeții Israelului a zis în momentul acela, zice, nici măcar o săgeată nu va zbura deasupra capului nostru și într-o singură noapte 180 de oameni au murit din armata aceea a Siriei. In one evening, an angel wipes out 180,000. 180.000 de soldați într-o singură seară. You know, and it's like they're amazing. Și e ceva minunat. You know, and if you read the description of them, some of them are just it's like you can't even really picture what they look like. Și dacă citim în Vechiul Testament descrierile îngerilor, nu putem să ne imaginăm cum ar arăta, fiindcă sunt diferite descrieri. And yet what the author is pointing out here, he says, look, he says, as amazing as angels are, they're not the ones that are going to be ruling. Dar autorul ne spune, pe cât sunt de minunați îngerii, nu ei vor domni în lumea viitoare. It's like, well then, who is going to rule? Și atunci ne gândim, ok, atunci cine va domni? Well, redeemed men and women. Bărbații și femeile care au fost răscumpărați. You see, many of us, we struggle with this. It's like, am I significant? Am I making an impact? Am I, you know, are people going to remember me for my good things and my bad things and my failures and my, it's like, what are people going to remember about me? And Paul, or excuse me, not Paul, but the author here, he says, why do you care? You're going to rule. Noi ne gândim că oare își va aminti cineva de noi, oare avem noi vreo însemnătate, are viața noastră vreo însemnătate și autorul ne spune, dar ce-ți pasă ție, tu pe lumea cealaltă vei domni. And so it's like, well, how do we know that that's what he's talking about? Well, he gives us a quote from Psalms 8, and it says this in verses 6 through 8, it says it has been testified somewhere, and what he's saying there is that he assumes that these Hebrews would know where he's talking about. Okay? And he goes, what is man that you're mindful of him, or the son of man that you care for him? You made him for a little while lower than angels. You have crowned him with glory and honor, putting everything in subjection under his feet. Now, in putting everything in subjection to him, he left nothing outside of his control at present. We do not yet see everything in subjection to him. And we'll stop right there. Și ne spune așa, ne dă aici practic un citat din Psalmi, ne spune în versetele 6 până la 8. Ba încă cineva a făcut undeva următoarea mărturisire. Ce este omul ca să-ți aduci aminte de el? Sau fiul omului ca să-l cercetezi? L-ai făcut pentru puțină vreme mai pe jos de îngeri. L-ai încununat cu slavă și cu cinste. L-ai pus peste lucrările mâinilor tale. Toate le-ai pus sub picioarele lui. În adevăr, dacă i-ai supus toate, nu i-ai lăsat nimic nesupus. Totuși, acum încă vedem că toate îi sunt supuse. Okay. So first thing we need to do is, if you really want to truly understand what's being said here, we need to read the whole psalm, not just a section of it. Deci ceea ce trebuie să facem noi acum, ca să putem înțelege exact ceea ce vrea să ne spună acolo, trebuie să citim tot psalmul, nu doar o parte din psalm. So we're going to go ahead and read that. Psalms 8. Psalmul 8 vom citi. It says this, it says, O Lord, how majestic is your name in all the earth. You've set your glory above the heavens, out of the mouth of babies and infants. You have established strength because of your foes to still the enemy and individual. When I look at your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which have set in place, what is man that you are mindful of him, and the son of man that you care for him? Yet we have made him a little lower than heavenly beings, and crowned him with glory and honor. And you have given him dominion over the works of your hands, and you will put all things under his feet, and all sheep and oxen, and also the beasts of the field, and the birds of the heaven, and the fish of the sea, and whatever passes along the seas. O Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Whole psalm.
Doamne Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. Slava Ta se înalță mai pe sus de ceruri. Din gura copiilor și a celor ce subțâță, ți-ai scos întăritură de apărare împotriva potrivnicilor Tăi, ca să astupi gura vrăjmașului și omului cu dor de răzbunare. Când privesc cerurile, lucrarea mâinilor Tale, luna și stelele pe care le-ai făcut, îmi zic, ce este omul ca să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? L-ai făcut cu puțin mai pe jos decât Dumnezeu și l-ai încununat cu slavă și cu cinste. I-ai dat stăpânire peste lucrurile mâinilor Tale, toate le-ai pus sub picioarele lui, oile și boii la oaltă, fiarele câmpului, păsările cerului și peștii mării, tot ce străbate cărările mărilor. Doamne Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul. So the psalmist, and it was David, he's thinking about creation right now. He's sitting under the sky and he starts looking at everything and it's amazing to him. He's like, gosh, I can't believe how big the universe is. I can't believe how many stars there are, how amazing creation is. Aici psalmistul David mai exact, stătea și se gândea la creație, era minunat de creația lui Dumnezeu. And maybe some of you have ever had that experience. Have you ever actually gotten out away from the city, away from the lights, away where there's no artificial lighting at all, and then you look up at a clear sky? Poate că și voi ați avut experiența asta dacă ați ieșit așa din oraș, v-ați dus undeva unde nu este deloc iluminat stradale, iluminare, niciun fel de iluminare artificială și v-ați uitat așa la cerul senin. I can tell you honestly, there's just nothing like it. Pot să vă spun sincer, pentru mine nu există nimica la fel. Where there's no, like to experience how many, because it's like you start looking, it's like everywhere you look, the further that you look, you just see more and more and more stars. Where if you're in a city and there's all this light, you don't see that. Cu cât te uiți, în orice parte te uita pe cer, vezi foarte multe stele. Cu cât te uita mai departe, tot stele vezi peste tot. Pe când în oraș, unde este iluminare artificială, nu se prea văd așa de bine stelele. And you think back on that, and you think of that, and it's like for David, it was like, that is amazing. But that's not the most amazing thing that blows his, that just, that causes him to say. He says, and to think that you made man you put man in charge of all of this, that is even more amazing. Dar ceea ce este mai minunat, zice David, nu doar lucrurile care le-a creat Dumnezeu, ci că l-a pus pe om să aibă stăpânire asupra tuturor acestor lucruri, asupra creației întregi. You see, what amazed David the most wasn't just creation, but the fact that what God's purpose for man, original purpose for man was, which is to have dominion and have everything in creation be in subjection to man. Man was to manage creation. Ceea ce l-a uimit și l-a minunat pe David nu a fost doar creația, ci a fost scopul lui Dumnezeu de a pune pe om să aibă stăpânire asupra creației. Toate lucrurile, toată creația trebuia să fie sub stăpânirea omului și omul doar să le menajeze, să le administreze. Now, David's conclusion and what he was thinking about, that's nothing new, because we know from the book of Genesis, if you go to the end of chapter 1, verses 26 to 28, God tells us this is man's purpose. He says this, he says, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. And God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply and fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heaven, and over everything that moves on the earth. 26? Yeah, 1:26 to 28 Genesis. Deci în Geneza, capitolul 1, la versetele 26 până la versetele 28. Păi Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. El să stăpânească peste peștii mării, peste păsările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate târătoarele care se mișcă pe pământ. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său. L-a făcut după chipul lui Dumnezeu, partea bărbătească și partea femeiască i-a făcut. Dumnezeu i-a binecuvântat și Dumnezeu le-a zis, creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l.
și stăpâniți peste peștii mării, peste păsările cerului și peste orice viețuitoare care se mișcă pe pământ. You know, and over and over in there, you get this idea that God says, look, you're to have dominion, you're to manage this, you are responsible for creation. Peste tot vedem aici scris ceea ce Dumnezeu spune omului, zice, tu trebuie să ai stăpânire, tu trebuie să te ocupi de toată creația. You know, and this is where the psalmist comes in. He goes, what is man that you would do that? Why would you leave man in charge of everything? Și aici, practic, intervine psalmistul cu această întrebare, să spun, cu această nedumerie. Zice, cine este omul ca să-i dai tu toate lucrurile acestea sub stăpânire? Cine este omul ca tu să îl cercetezi? Because man is, as the psalmist would write here, is a little lower than angels. It's like we are limited in ways that angels are not. Fiindcă, după cum ne spune psalmistul, omul este puțin mai jos decât îngerii. Noi suntem limitați în anumite moduri în care îngerii nu sunt limitați. I mean, you think about it. Think about some of the angels in the Old Testament, like the angel that in one night killed 180,000 people. Gândiți-vă la acești îngeri care ne sunt prezentați în Vechiul Testament, pe cum este acela care într-o singură noapte a omorât 180.000 de soldați. Not even our greatest warriors. Nici măcar cei mai buni războinici ai oamenilor nu au reușit să facă așa ceva. You know, what about how many of you have in the midst of a flame decided to just go up, like Samson's parents saw an angel do? Sau câți dintre oameni așa să intre așa în mijlocul unei flăcări, pur și simplu așa să-și ia zborul către cer? How many of you can be invisible? There's probably times where you wish you were, but câți dintre voi puteți să fiți invizibili, deși câteodată v-ați dori să fiți așa? You know, câți puteți face lucrul acesta? There's things that angels can do that we Sunt lucruri care îngerii le pot face și noi oamenii nu putem să le facem. Suntem limitați din acele puncte de vedere. You know, but understand something. Just because we're limited in certain areas does not mean that God considers us less than angels, because spiritually wise, we're greater than angels. Dar pentru faptul acesta că noi fizic suntem limitați și suntem mai jos decât îngerii, nu înseamnă că Dumnezeu ne consideră pe noi mai prejos decât îngerii, ci din punct de vedere spiritual, pe noi Dumnezeu ne vede mai presus decât îngerii. If you look at Paul when he's talking to the church in Corinth in chapter 6, you know, and the church of Corinth is having all these problems. They got people that are suing other people in the church, and they're taking them to court, and it's like, oh, I want my money back. And Paul's like, he's like, don't you know that we're going to be judging angels? And why in the world are you suing each other? But he's like, figure it out yourself. In the church, not in the courts. Și Pavel scria în epistola către Corinteni, când erau toate cele probleme în biserică, oamenii se dădeau, practic oamenii din biserică se dădeau în judecată unul pe celălalt pentru, știu eu, tot felul de chestii minore. Și Pavel le spune, zice, voi nu știți că noi vom sta pe scaunul de judecată și vom judeca îngerii? You see, God's original purpose for man, deci scopul principal, scopul original al lui Dumnezeu pentru om was to manage his creation. a fost ca să-i administreze, să administreze creația lui. So then the question is that, well, what happened? Și întrebarea este, dar ce s-a întâmplat? You know, you look around at creation now, and it's like, you know what, this doesn't look, it looks like something went wrong. Și dacă ne uităm acum la creație, te gândești, ok, aici e o problemă. Ceva, a intervenit o greșeală aici. You look at, and the author in chapter 8 here says this. He says, now putting everything in subjection to him, he left nothing outside of his control. At present, we do not yet see everything in subjection to him. Verse 8 of Hebrews chapter 2. În versetul 8 ne spune așa autorul aici, zice, toate le-ai supus sub picioare lui, în adevăr, dacă ai supus toate, nu ai lăsat nimic nesupus, totuși acum încă nu vedem că toate îi sunt supuse. So, there's obviously a problem with creation. Creation is not the way that God created it, because if you look at things, you know, how many of you have pet lions?
După cum vedem aici, creația nu, adică cum vedem în jurul nostru, creația nu este așa cum Dumnezeu a făcut-o, cum Dumnezeu a făcut totul de la început. Gândiți-vă așa, câți dintre voi aveți animal de companie, un leu? You know, and not very many people do. Nu foarte mulți oameni au. Why? De ce e lucrul acesta? Why? Because if you don't feed him, guess what? Fiindcă dacă nu-i dai de mâncare, își găsește el de mâncare. You become the meal. Devii tu mâncare pentru el. You see, there's something wrong. It's like creation. Lions are not subject to man. It's like he's like, I'm bigger than you. You look like a villain. You don't run very fast. Vedem în creație că leul nu este supus omului. Leul se uită la om, zice, ok, tu ești mai mic decât mine, nu fugi prea repede, ești bun de mâncare. You know, what about giant snakes? Dar cum rămâne cu acei șerpi uriași? I mean, do you really? I mean, some people have them for pets. Sunt unii oameni care au ceva probleme și au ca animale de companie. But does it really come up and just climb in your lap and just sit there and it's your friend? Dar vezi că vine un șarpe de genul așa și se așează la tine în poală și așteaptă să-l mângâi? No. Nu. I had a friend of mine. I worked with him. He is a big fan of snakes. Am un prieten bun cu care obișnuiam să lucrez și îi plac foarte mult șarpi, este un fan al șarpilor. And some of his, yeah, exactly. You're scared actually right now. So some of his. Am și uitat limba română, așa de speriat. So some of his snakes were quite large. Unii dintre șerpi erau foarte mari. So large, in fact, that he would feed them rats. Erau de mari încât le dădea șobolani de mâncare. So rats, not mice. Nu șoricei, șobolani. Okay. And one time he came to work and he had this huge bandage from his ear down to his neck. Și într-o zi a venit la serviciu și avea așa un pansament de la ureche până la baza gâtului. And I'm like, what happened? Și l-am întrebat ce s-a întâmplat. Did you have a biking accident? Ai avut ceva accidente, motocicletă? No, he didn't. What turned out was that he had bought a bunch of rats for his pets. And he had put all the rats in wherever they needed to be in the containers because they're alive. They're alive, you know, because snakes don't like dead things. You know, and so he forgot to wash his hands. Okay? Yeah, it smelled like rat. So he goes into his snake area where he's got all these snakes, and he's got a big aquarium for one of his largest ones. Opens it up, and the snake hadn't been fed in a while, smells rat, and wham! Hit him right here in the neck and opened him up like from here to here with its mouth. Because big snakes have teeth. Și ce s-a întâmplat? El a cumpărat mai mulți șobolani ca să dea de mâncare șerpilor, bineînțeles șobolanii vii. I-a pus în anumite locuri unde trebuia să fie și problema a fost următoarea. El a uitat să se spere pe mâini. S-a dus în locul unde avea ținut șerpii, mai exact la acvariul unde erau șerpii cei mai mari. Și în momentul în care el a deschis acel acvariu să hrănească șarpele nu a fost hrănit de ceva vreme, era înfometat. Când a simțit mirosul de șobolan pe el, l-a mușcat de la ureche până la gât. Okay. Ended up having some stitches. Și a ajuns să îl ducă la spital să trebuiască să-l coase. And he's like, oh, it was my fault. I should have washed my hands. Și zice, a fost vina mea, am uitat să mă spăl pe mâini. I'm like, it's not a pet. It's like Ok, asta nu e animal de companie. Let me show you my pet alligator. Hai să-ți arăt animalul meu de companie, aligatorul. Tocmai am cumpărat o lesă nouă. It's like, it's not a pet. You have to make sure it's full all the time, otherwise. Trebuie să te asiguri că e cu burta plină tot timpul, că altfel ești tu următoarea masă pentru el. There's obviously a problem with this idea that man has dominion over his creation. Bineînțeles, aici este o problemă, că ne gândim că omul trebuie să aibă stăpânire asupra creației. You know, because we don't see everything in subjection. Now, there are some things that are in subjection. Noi nu vedem toate ființele fiind supuse omului. Vedem anumite animale care ne sunt supuse.
You have pet dogs. Avem căței, They're in subjection. ei sunt supuși. They actually enjoy you. Chiar le place să fie supuși. You know, they enjoy you because you feed them. Bineînțeles, se bucură să stea în compania ta fiindcă le dai de mâncare. You know, they threw in their lot with man. They're like, this guy gets me food, so I'm with him. Aruncă așa să zic, aruncă zarul împreună cu omul, zice, hai că eu mă duc cu asta că să-mi dă de mâncare, bine. But we don't see everything that way. There are some things we don't see in subjection. Dar nu toate ne sunt supuse, vedem anumite lucruri care nu ne sunt supuse. And the reason for that is because of man's rebellion to God. Motivul pentru care nu toate ne sunt supuse este datorat rebeliunii omului față de Dumnezeu. Because if you remember, when man rebelled, it wasn't just man rebelling, because sin never just impacts one person, it impacts everything. Atunci când omul s-a răzvrătit împotriva lui Dumnezeu, nu a fost doar omul, fiindcă păcatul are consecințele mult mai mari, se răspândește, afectează totul. How many of you guys are getting your gardens ready? Câți dintre voi vă pregătiți acum grădinile? Probably new chapa and all those things that you need to do. Priviți ceapa și tot ce ați plantat. You know? How many of you spend time in your garden every day pulling out weeds? Și câți dintre voi vă petreceți timpul în fiecare zi în grădină să scoateți burienile afară? You ever been amazed? It's like it takes forever to cultivate like cabbage or any of those things, but a weed, it takes a half a second for those things to grow. Îți iau, să spun așa, o veșnicie să crești varză sau știu eu, altfel de legume, dar pentru o buruiană ia câteva ore sau câteva minute să crească. And it's constantly out there, it's just a battle. Și în mod constant, de câte ori o scoți, de atâtea ori reapare, este ca o luptă. It's because of the fall. Asta este datorată căderii omului în păcat. Man's rebellion to God, the Bible says, it impacted not only man, not only his relationship with his wife and everything else, and God, it impacted his relationship with creation. Răzvrătirea omului împotriva lui Dumnezeu nu a afectat doar această relație dintre el și Dumnezeu, a afectat relația dintre soț și soție, a afectat relația dintre om și natură, a afectat totul în jurul lui, întreaga planetă. In fact, in Romans chapter 8, verses 19 through 22, Paul writes this, he says, "For creation waits with eager longing for the revealing of the sons of God, for the creation was subjected to futility, not willingly, but because of him who subjected it, in hope that creation itself will be set free from its bondage to corruption and obtain the freedom of the glory of the children of God. For we know that the whole creation has been groaning together in pains of childbirth until now." În Romani, capitolul 8, versetele 19 până la 22, ne spune așa: de asemenea și firea așteaptă cu o dorință înfocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu, căci firea a fost supusă deșertăciunii nu de voie, ci din pricina celui ce a supus-o cu nădejdea, însă că și ea va fi izbăvită din robia stricăciunii, ca să aibă parte de slobozenia slavei copiilor lui Dumnezeu. Dar știm că până în ziua de astăzi toată firea suspină și suferă cu durerile nașterii. Okay. And the idea is that is what we see right now. We see a world that is not in subjection to man. It is not, it literally, and it's not willingly doing that. It's just a consequence of sin. Și ce vedem acum, nu vedem o creație supusă omului, exact invers. Vedem și motivul pentru care se întâmplă asta este consecința păcatului nostru. And it's like, okay, well, where's the hope in that? Și ne gândim, ok, și atunci unde este speranța? Care este nădejdea aici? Well, we come to verse 9. Ajungem la versetul 9 în Evrei. It says, "But we see him who for a little while was made lower than the angels, namely Jesus, crowned with glory and honor because of the suffering of death, so that by the grace of God he might taste death for everyone." Dar pe acela care a fost făcut pentru puțină vreme mai pe jos decât îngerii, adică pe Iisus, îl vedem încununat cu slavă și cu cinste din pricina morții pe care a suferit-o, pentru ca, prin harul lui Dumnezeu, el să guste moartea pentru toți. This is the first time that the author brings up the name specifically Jesus. Este prima dată de când am început noi aici, Cartea Evrei, în care autorul
pomenește numele lui Isus. You see, what his point is he says, presently we don't see everything in subjection. He says, we don't. Then verse 9, but we do see him. Ne spune autorul în versetul 8, da, în prezent nu vedem încă toate lucrurile supuse, dar, versetul 9 spune, dar vedem pe El, pe Isus. God, understand something. God's purpose for man, his ultimate purpose for man, will never ever be fulfilled apart from the work of Christ. Trebuie să înțelegem că scopul lui Dumnezeu pentru om nu va putea fi îndeplinit decât prin intermediul lui Isus Hristos. You will never fully, you will always be, I'll just put it this way, you will always be frustrated in life without Christ. Tot timpul, toată viața ta, aparte de Hristos, vei fi frustrat, vei fi neliniștit. Because you will never ever completely, you will never fulfill God's purpose for you. And that is the only thing that's ever going to bring you satisfaction. That's the only thing that's ever going to make you feel like that you've accomplished something in your life. Fiindcă aparte de Hristos niciodată nu vei putea îndeplini scopul care Dumnezeu îl are pentru tine, acel scop care doar El poate să îți aducă satisfacție în viață. You see, it's in Christ that we see God's ultimate purpose not only regained, because now all of a sudden things are set back in order. Doar în Hristos vedem noi scopul lui Dumnezeu, nu doar recâștigat, ci vedem că toate lucrurile sunt puse în ordinea în care trebuie să fie. But see, the things that we could never do, where we failed, Christ succeeded. Lucrurile care noi nu am putut să le facem, care nu putem să le facem, lucrurile în care noi am eșuat, Hristos a avut succes. Because Psalms 8 is not only just a psalm about man. You know, many times when we look at psalms that are about the Messiah or verses that are about the Messiah, there's a dual application to it. Part of it is referencing David. Part of it is referencing the Messiah. Psalmii aceștia mesianici nu este doar despre Mesia. O parte vedem că are referință la David, are referință la om, iar cealaltă parte la Isus Hristos. In this case, in Psalms 8, back in this period of time, the term Son of Man would have simply meant nothing but man. There's nothing significant about it. În acest psalm, în psalmul 8, acel termen în vremea respectivă, fiul al omului, nu era altceva decât un om. But when Christ came, it took on a more significant meaning because Jesus would always reference himself as the Son of Man. Dar când Isus a venit pe pământ, acest termen a luat o semnificație diferită, mult mai importantă, fiindcă Isus, când vorbea despre el, tot timpul se numea Fiul al omului. See, and Jesus was made a little lower than angels. Isus a fost făcut puțin mai pe jos decât îngerii. That's referencing his incarnation, God adding humanity to himself. Aici dă referință la întruparea lui Isus, Dumnezeu adăugându-și umanitate la ființa sa. God limiting himself. Dumnezeu limitându-se pe sine însuși. Okay? Man at his very best, the best that we could ever offer, the most perfect example of who we are, Adam and Eve, at our very best we were lower, a little lower than angels, at our very best. Omul în cea mai, să zic așa, în cea mai înaltă, cea mai bună stare a lui care a putut exista vreodată în Adam și Eva, totuși erau mai puțin mai pe jos decât îngerii. You know, some people they think that way. They're like, why did Adam and Eve eat the fruit? If I had been there, I would not have done that. Mulți oameni zic, dar de ce au trebuit Adam și Eva să mănânce din acel fruct oprit? Eu dacă aș fi fost acolo, nu aș fi făcut asta.
And I said, yes, you would have. Și zic, ba da, exact asta ai fi făcut dacă ai fi fost în locul lor. And it's like you make that decision daily now. Tu iei acea decizie în fiecare zi și mănânci acel fruct când nu asculți de ceea ce Dumnezeu îți spune să faci. You know, you choose to sin. It's no Alegi different. să păcătuiești. Nu este deloc diferit Adam, față de ceea ce a făcut Adam și Eva. Adam and Eve were the best of the best of what we could offer. Adam și Eva a fost cel mai bun din cei mai buni din ce putea să ofere omenirea. And yet it was not enough. Și totuși nu a fost de ajuns. It was not enough. Nu a fost de ajuns. And everything that you do În tot ceea ce faci, apart from Christ, aparte de Hristos, it's never ever will be enough. niciodată nu va fi de ajuns. Niciodată nu va fi destul. There's for those of you young guys, you can YouTube this. It's probably one of my all-time favorite bands. For you older folks, you probably won't like the music. It's a little bit, but it's by a guy named Dustin Kinzer. He used to be part of a band called Thrice, and he has a song called "It's Not Enough." And literally, the lyrics of this thing describe this experience, where it's like, I can do this, I can walk till my feet bleed, but it's never enough. And that is the truth. Your best that you could ever do, it will never be enough. Pentru tineri, mai mult, că noi ascultăm mai mult genul ăsta de muzică, este o formație și are o melodie, zice It's Not Enough, nu este îndeajuns. Formația se numește Thrice. Cei mai în vârstă s-ar putea să nu vă placă genul muzical, este un rock puțin mai greu. That's a good way to guess. But anyways, the Dar best. versurile în sine sunt foarte interesante, că zice că pot să fac orice, pot să sângerez, pot să fac asta, pot să mor și tot nu este de ajuns. You see, and that's why Christ had to come. De aceea a fost obligatoriu ca Isus Hristos să vină pe pământ. Because for you to fulfill God's ultimate purpose for your life, for things to be made right again, it's not going to be you that does it. Fiindcă pentru ca noi să putem să îndeplinim scopul lui Dumnezeu, nu se poate. Noi nu putem face asta. De aceea a trebuit Iisus Hristos să vină, să facă El lucrul acesta în locul nostru. You see, in Jesus, at his lowest point, the most humble place that he could ever be was a little lower than angels. Și Iisus, în, să zic, cel mai jos moment al vieții Lui, practic, a eternității Lui, a fost puțin mai jos decât îngerii. You see, God bent down to reach the level of what our best was, because our best is not good enough. Iisus, practic, Dumnezeu s-a înjosit pe sine, s-a smerit pe sine ca să ajungă la nivelul care ar fi putut fi cel mai bun al omenirii și totuși nu ar fi fost de ajuns. You see, where Adam and Eve failed and they sinned and they rebelled, Jesus came and fulfilled and made a way. Acolo unde a avut loc eșecul lui Adam și Eva, Iisus a venit, a avut succes și a făcut o cale pentru ca omul să fie din nou împreună cu Dumnezeu. You see, Jesus didn't come to make you better. Iisus nu a venit pe pământ să te facă mai bun. He came to rescue you. A venit să te salveze. You see, there's difference. It's like he didn't come to, and again, I use this example over and over for those of you who've been here for a while. I apologize, you've heard it millions of times, but I haven't found one better than this. Jesus did not come to teach you how to swim. Pentru aceia care sunteți aici, probabil ați mai auzit de foarte multe ori această comparație, dar nu am găsit încă o comparație mai bună decât asta. Practic, Iisus nu a venit pe pământ să te învețe să înnoți. He came to rescue you. Iisus a venit să te salveze, să nu te înneci. Because every one of us is drowning. Fiindcă fiecare dintre noi ne înnecăm. And ultimately, it does not matter how well of a swimmer you think you are. Și până la urmă nu contează cât de buni înnotători ne credem. Because you cannot tread water forever. Fiindcă nu poți să înnoți pe loc la veșnicie.
You see, there are some people that are better, some people that are less, some people that will drown immediately, some people that may last a day. But the ultimate result is everybody dies. Sunt unii care înnoată mai bine, alții puțin mai bine, alții se scufundă din prima. And you can't rescue yourself. Și nu poți să te salvezi pe tine însuți. Have you ever tried to rescue yourself in the middle of a pool? Ai încercat vreodată să te salvezi de la înnec, să te scoți afară din apă în mijlocul unei piscine? Try to pull yourself out? Să te tragi așa de păr în sus, afară din apă. It doesn't work. Nu funcționează. It does not work. Nu funcționează. You know, when I was in high school, I was a lifeguard. Când eram la liceu, eram salvamar. And part of And part of the program was that they teach you how to basically tread water for hours. Și parte din acel program te învăța cum să înnoți pe loc timp de ore în șir. Because that's what you have to, you know, to pass the program, that's what you have to do. Pentru a trece de acel program și a ajunge cu adevărat salvamar, asta trebuia să înveți să faci. But no matter how long you tread water, you eventually will give out. Dar indiferent de cât de mult reușeai să înnoți pe loc, până la urmă te epuizai și nu mai puteai să mai înnoți. Treading water is ultimately just waiting for someone to rescue you. Înnotând pe loc, practic înseamnă că aștepți ca cineva să vină să te salveze. And Christ is a rescuer. That's why he uses Și Hristos este salvatorul. That's why he uses the word Jesus for the very first time, because Jesus means the Lord's salvation. De aceea este folosit numele Isus aici pentru prima dată, fiindcă numele Isus înseamnă salvarea lui Dumnezeu. And he goes on and he says, he was crowned with glory and honor because of the suffering of death, so that by the grace of God he might test death for everyone. Jesus was exalted and given the greatest honor because he suffered the most. Ne spune aici că îl vedem încununat cu slavă și cu cinste din pricina morții pe care a suferit-o, pentru ca prin harul lui Dumnezeu el să guste moartea pentru toți. Isus a fost încununat și i s-a dat cea mai mare onoare, cea mai mare slavă posibilă, fiindcă el a suferit cel mai mult. You see, Christ being exalted points to our purpose being fulfilled. Where we failed, he succeeded. And because we're in Christ, we succeed also. Văzând aici că Hristos a fost înălțat, această înălțare a Lui ne arată că El a avut succes. Acolo unde noi am eșuat, acolo în eșecul nostru, El a avut succes în locul nostru. You see, it says that Jesus tasted death for everyone. Zice că El a gustat moartea pentru toți. Now that term taste there, we think taste, it's like, oh, can I have a little taste? And you take a little sip. That's not what it means in the original language. The original language is that he drank the whole cup. Ce ne spune aici acest termen, că a gustat, nu este ca și cum ai lua, să zic, din ceva mâncare, așa o linguriță sau dintr-o băutură, un picuț, așa, să vezi ce gustare. Aici, practic, în traducerea originală, practic, ne spune că a băut un pahar întreg, a luat totul. Now, if you think back to when Jesus is in the Garden of Gethsemane and he's praying to God the Father, he says, Lord, if there's any other way, he says, take this cup, the cup of your wrath. Talking to his disciples, he says, he's like, are you going to keep me from drinking this cup? I mean, this cup is God's wrath. And he says, I drank the whole thing. It's empty now. Și în grădina Ghețimani, Iisus se ruga lui Dumnezeu Tatăl și spunea, dacă există orice altă posibilitate să iei acest pahar de la mine, acel pahar, adică paharul mâniei lui Dumnezeu. Și când vorbim cu apostolii, spunea, zice, veți sta voi în calea mea să nu beau acest paharul mâniei lui Dumnezeu. El a băut tot, acum este gol. You see, and because Jesus drank the cup of God's wrath, that means it's empty. It's not filled again anymore. Datorită faptului că Isus a băut în întregime paharul mâniei lui Dumnezeu, înseamnă că este gol, nu se mai umple. That means that Jesus has secured perfectly our eternity. Asta înseamnă că Isus ne-a asigurat eternitatea.
You see, this for everyone, it's interesting. It's like Jesus offers this to everybody. It's free for anybody. Ce este interesant că Isus oferă asta tuturor, că zice, a gustat moartea pentru toți. But it's only beneficial for those that accepted. Dar acest fapt este oficial doar pentru aceia care acceptă ceea ce Isus it'd be like the oferă. Romanian government saying, look, we offer everybody no taxes. But you have to sign a paper. And for someone that signs a paper, you don't have to pay taxes. But for someone that just says, oh, well, that's nice, but they never signed the paper, it doesn't apply to you. Este ca și cum guvernul României ar zice, să spunem așa, mâine, gata, nimeni din țară nu mai trebuie să plătească taxe, dar pentru a beneficia de asta trebuie să veniți să semnați un act. Și cei care ar semna actul, da, pentru ei ar fi valabil, dar pentru cei care ar zice, ce idee bună, dar nu merg să semneze, ei tot vor plăti taxe în continuare. You see, you can't walk around saying, well, I don't have to pay taxes. Jesus paid for it. Nu poți să te plimbi așa să zici, nu trebuie să plătesc taxe. Isus a plătit pentru noi. But if you never sign the paper, dar dacă tu nu semnezi acea hârtie, dacă nu accepti ceea ce ți se oferă, so you never received the free gift of salvation. Dacă nu primești acest dar, dacă nu accepti acest dar gratuit al mântuirii, doesn't apply. Nu se aplică pentru tine. Jesus is more than sufficient to do that, but it doesn't benefit you if you don't partake of it. Isus este mai mult decât suficient pentru asta, dar tu nu ai niciun beneficiu dacă nu iei parte la ceea ce ți se oferă. You see, where we failed, acolo unde noi am eșuat, Christ succeeded. Isus Hristos a avut succes. And this is why it's so important for us, because you know what? There's going to be times in your life, probably today, probably tomorrow, maybe yesterday, where you fail all the time, where you don't meet your expectations, other people's expectations. All of these things are going to be a burden on you, and you need to relax and realize Christ was successful, though. That's all that matters. Toată viața noastră, în fiecare zi, probabil, noi vom avea eșecuri. Nu vom reuși să facem tot ceea ce trebuie să facem, dar nu trebuie să ne îngrijorăm, trebuie să ne liniștim și să ne gândim că acolo unde noi am eșuat, Iisus Hristos a avut succes. You see, things were impossible for me. Acolo unde lucrurile pentru mine erau imposibile. Where everything that I do is not enough. Acolo unde tot ceea ce făceam eu nu era destul. In Christ it's already done. În Hristos deja totul este terminat, este perfect făcut. You see, in Christ you are accepted and you are loved. În Hristos suntem acceptați și suntem iubiți. For all eternity. Pentru veșnicie. But it's only in Christ. Dar doar în Hristos este valabil asta. See, everything else is not enough. Orice altceva, orice altă variantă nu este îndeajuns. And so it's important to understand that. Așa că este important să înțelegem lucrul acesta. Which is why we're going to be taking communion here soon. De aceea, în curând vom lua cină. We take communion to celebrate in remembrance of what Christ did for us. It's a celebration about what Jesus did for me. It's not a celebration about me. Noi luăm cina pentru a sărbători ceea ce Iisus Hristos a făcut pentru noi. Nu este o sărbătoare a mea, nu eu sunt subiectul acestei sărbători, ci Iisus Hristos, ceea ce El a făcut pentru mine. Because many people struggle with that. They're like, I can't take communion because I'm not worthy. Fiindcă mulți dintre oameni zic că nu se poate, nu pot să iau cina că nu sunt vrednic. And you're right, you're not. Și da, au perfectă dreptate, nu sunt vrednici. In fact, I'll go a step further, say you never will be. Pot chiar să fac un pas mai departe și să zic niciodată nu vei fi vrednic. That's why communion is not about you. De aceea cina aceasta, comuniunea, nu are nimic de a face cu tine. It's about the sufficiency of Christ. Și este vorba de suficiența lui Isus Hristos. It's about the perfection of Christ. De perfecțiunea lui Hristos. And Him offering His body to be broken for you and His blood to be shed for you to make you worthy, to purchase you from sin. Fiindcă El și-a oferit trupul să fie frânt pentru tine, El și-a vărsat sângele și prin sângele Lui te-a răscumpărat pe tine, a făcut prin asta ca tu să fii vrednic. Because while what we do is not enough,
Fiindcă atunci când noi ceea ce facem nu este de ajuns, what Christ did is more than enough. ceea ce Isus a făcut este mai mult decât de ajuns. In fact, it was so great that it seals you for eternity. De fapt, ceea ce a făcut El este o lucrare atât de măreață încât îți pune pe veșnicie sigiliul pe mântuirea ta. Let's pray. Să ne rugăm. Heavenly Father, Lord, we just thank you for this morning. Dragă Tată, îți mulțumim, Doamne, pentru dimineața aceasta. Lord, we thank you for your gift. Îți mulțumim, Doamne, pentru darul Tău. And Lord, as we get ready to take communion, Și pe măsură ce ne pregătim să luăm cina, Lord, I pray that it would be a celebration of what you did for us. mă rog, Doamne, ca aceasta să fie o sărbătoare a ceea ce Tu ai făcut pentru noi. And Lord, if there are things in our life, God, that you have your finger on, I pray, God, that we would just give them up. Și, Doamne, dacă sunt lucruri în viața noastră care Tu ni le-ai arătat, pe care Tu ai pus degetul, ajută-ne, Doamne, ca noi să renunțăm la ele, să le îndepărtăm de la noi. Lord, are there areas in our life where we just have doubts? It's like, I don't know about this, and I don't know about that, and that we would just leave it at your feet and let you sort it out. Doamne, dacă sunt zone în viața noastră în care suntem nesiguri, mă rog ca noi să le lăsăm la picioarele Tale și să te lăsăm pe Tine să rezolvi aceste probleme, aceste nelămuriri. God, that we would just fully trust you. Și mă rog ca noi să avem pe deplin încredere în Tine. God, that for those of us that have been walking you for a while, Lord, that we would walk in a newness that maybe we haven't had in a while. Și aceia dintre noi care umblăm cu Tine, mă rog ca noi să umblăm acum într-o reînnoire, să umblăm într-un fel în care nu am mai umblat de mult cu Tine. And Lord, for those that are in this room that maybe they've never made a decision for you, Pentru aceia, Doamne, care sunt în încăperea aceasta și poate nu au făcut încă o decizie în legătură cu Tine, Lord, we pray that your Holy Spirit, God, would just speak to them. mă rog ca Duhul Tău cel Sfânt să le vorbească God, that they would see their need. și să vadă câtă nevoie au ei de Tine. That they would realize, God, that they're drowning. That they would realize they're drowning. Să realizeze, Doamne, că îi se neacă And that no matter what they do, it's not enough. și că indiferent cât ar încerca să noate, nu este îndeajuns. We pray this in your name. Ne rugăm asta în numele Tău.